A doua zi iarăși stătea Ioan și doi dintre ucenicii lui, și privind pe Iisus, care trecea, a zis: „Iată mielul lui Dumnezeu!” Și cei doi ucenici l-au auzit când a spus aceasta și au mers după Iisus. Iar Iisus, întorcându-se și văzându-i că merg după el, le-a zis: „Ce căutați?” Iar ei i-au zis: „Rabii, unde locuiești?” Rabii, care se tălcuiește învățătorule. El le-a zis: „Veniți și veți vedea.” Au mers deci și au văzut unde locuia și au rămas la el în ziua aceea. Era ca la ceasul al 10-lea. Unul dintre cei doi care auziseră de la Ioan și veniseră după Iisus era Andrei, fratele lui Simon Petru. Acesta a găsit întâi pe Simon, fratele său, și i-a zis: „Am găsit pe Mesia, care se tălcuiește Hristos.” Și l-a adus la Iisus. Iisus, privind la el, i-a zis: „Tu ești Simon, fiul lui Iona, tu te vei numi Chefa, ce se tălcuiește Petru.”